Bună ziua, dragi ascultători! Sper că sunteți bine, sănătoși. Astăzi m-am gândit să vă povestesc despre anghinare, care este o plantă foarte, foarte nutritivă și care se folosește în multe scopuri, mai ales pentru sănătate. Dar haideți să descoperim mai multe. Ca să fiu sinceră cu voi, nu de mult am aflat și eu de anghinare. Nu aveam niciun fel de idee ce înseamnă, ce este anghinare, este plantă, este fruct. De când am devenit vegană, am învățat să cunosc mult mai multe legume și mult mai multe semințe și fructe. Iar despre anghinare am aflat recent, ceea ce mi s-a părut foarte interesant și nu știam exact cum se gătește. Dar uite că am dat și peste ea și chiar mă bucur, este o plantă deosebită. Acum, ca să vorbim puțin despre istorie, numele ei științific pentru anghinare este Cynara cardunculus. Este un nume foarte interesant pentru că vine de la un mit grecesc, de care se spune că într-o zi Zeus a decis să-și viziteze fratele Poseidon. Pe toată durata călătoriei, el a sedus o femeie frumoasă de pe plajă. Numele ei a fost Cynara, la fel ca și anghinarea, numele științific. A dus-o pe muntele Olimp, dar cu timpul ea s-a întristat pentru că se simțea destul de singură și era dor de casă. S-a decis să meargă înapoi pe pământ să-și viziteze familia, iar zeul, când a aflat, a decis să o transforme într-o plantă frumoasă și puternică, așa cum arăta ea, planta fiind anghinarea. Este posibil ca de la acest mit să vină și numele, nu știm sigur, dar cum nu o să aflăm niciodată, putem doar să ne bucurăm de această plantă. Ceea ce am mai aflat, un lucru interesant, este că până în secolul al XVI-lea, femeilor le era interzisă consumarea în mai multe țări, pentru că anghinarea era considerată ca având proprietăți afrodisiace. Deci, doamnelor, spor la gătit! Și ca să închei porțiunea de istorie, am câteva idei să vă spun. În primul rând, sunt sigură că ați auzit de Marilyn Monroe, ceea ce o și vedeți pe ecran. Se spune că a fost un mare fan al acestei plante și tocmai de aceea a fost desemnată ca fiind regina anghinării în anul 1947. Și uite și o mică poză de pe acele vremuri. Iar încă un lucru, am aflat că în Sicilia există un festival dedicat anghinării în care poți mânca doar preparate cu această plantă de ordinea zecilor. Stau și mă gândesc, chiar mi-ar plăcea să particip măcar o dată la acest festival, să văd ce feluri de preparate au ei din anghinare. Să fiu sinceră, cam atât despre istorie, să vedem cu ce ne ajută planta ca și nutrienți. Sunt foarte curioasă. Ca și sănătate, anghinarea este extrem de nutritivă și slabă în grăsimi. Conține de asemenea în jur de 60 de calorii per anghinare de o mărime medie și unul dintre importantele proprietăți este că are aproximativ 4% proteină, care este foarte importantă în preparatele vegane și nu numai. Conține potasiu, care ajută la neutralizarea efectelor sodiului, cel responsabil pentru creșterea colesterolului. Cu toții cred că avem probleme cu colesterolul. De asemenea, anghinarea conține acid folic, care poate fi de ajutor femeilor însărcinate, însă nu este indicată consumarea acestuia în perioada alăptării, pentru că se pare că conține o enzimă care poate opri secreția laptelui. Este bogată de asemenea în vitaminele A, B6, B12, C, K și conține inulină, care stimulează sistemul imunitar, ajută la asimilarea magneziului și al calciului în organism.
Ca și rezultat pentru sănătatea celor care o consumă, este bine de știut că ajută la nivelul mic de zahăr din sânge, este de asemenea benefic inimii, digestiei și ficatului. Trebuie avut puțină grijă pentru că unele persoane pot fi alergice la consumarea înghinării. Iar pentru noi, fetele, se mai spune că această plantă ajută în dieta de slăbire, ceea ce e foarte bine. Să trecem la următorul subiect, iar acesta ar fi cum trebuie să arate o înghinare când o cumperi și ce gustare. După părerea mea, aș putea spune că înghinarea este o legumă, dar se pare că este o plantă care se prepară ca o legumă. Are gustul unei legume delicate, puțin dulce și cu o tendință de nucă. Când vrei să cumperi o înghinare, trebuie să o simți puțin greuță ca să nu fie uscată, deci trebuie să conțină puțin sucul acela gustos în interior, iar cea mai bună perioadă este de obicei între martie și mai. Trebuie să se simtă puțin cărnoasă, să puște frunzele când le rupi și să nu uiți că floarea să nu fie deschisă prea tare, trebuie să fie cât mai fragedă. Se spune că partea comestibilă întotdeauna va fi planta care nu a ajuns la maturitate sau înflorire. După aceea nu mai este comestibilă. De aceea trebuie să o verificați înainte de a o cumpăra. Păstrarea acesteia se face în frigider, se menține proaspătă cam pentru o săptămână, depinde de condiții, s-ar putea să fie chiar mai mult. Iar acum să trecem la partea mea favorită, gătitul acesteia. În primul rând, se curăță. La înghinare, frunzulițele uscate de pe exterior se elimină pentru o gătire mai rapidă. Dacă aveți codița se pilește cu aparatul de pilița de pe cartofi. Sunt mai multe modalități de gătire a înghinării. 3 știu eu. Prima ar fi gătirea prin aburire. Nu știu care dintre voi aveți aparat pentru aburi sau care folosiți normala tehnică care toată lumea folosește. Se aburește cam în jur între 25 și 40 de minute, depinde de mărimea înghinării, până devine așa puțin mai moale. De asemenea, se poate grila. Se taie în 4 bucăți egale, se condimentează și o puteți grila. Iar ultima variantă ar fi se fierbe. O puteți fierbe pentru 20 de minute și pe urmă frunzele le puteți folosi ca să încingeți în sosul dumneavoastră preferat. Nu-ți recomand să gătești înghinarea în tăvi de aluminiu, chiar de aceea aș putea să-ți recomand chiar să, după fiecare curățare, după fiecare frunzuliță tăiată, unge puțin partea aceea cu o jumătate de lămâie tăiată, ca să nu se oxideze, altfel nu schimbă culoarea, ceea ce o să arate mult mai proaspătă. De asemenea, după cum vedeți în poză, este o înghinare tăiată. Partea aceea din mijloc se numește inimă. Aceasta se zice că este cea mai gustoasă și cea mai plină de nutrienți parte a înghinării. Când o curățați, deasupra ei sunt niște perișori care nu sunt comestibili. Așa că atunci când o curățați, să fiți siguri că eliminați acei perișori și vă bucurați din plin de această parte care este foarte sănătoasă. Iar acum, pentru cei care dispun de o grădină și care vor să planteze aceste minunate plante, vom vorbi despre plantarea acestora și recoltarea lor. Recoltarea se face de obicei după 5-6 luni de la plantarea acesteia, așa că trebuie să aveți mare răbdare. O plantă poate produce cam până la 20 de înghinări per an, ceea ce e destul de bine, dacă faci pentru uz personal, bineînțeles. Tot producătorii sunt Spania, Franța și Italia.
Mi-aș fi dorit să fie și România, dar din păcate probabil climatul nu este destul de bun. Iar în US, California produce 100% din continent și tocmai de aceea ei se numesc ca fiind centrul de anghinare al lumii. În vestul Europei se mai folosește ca și plantă energetică, folosită ca și combustibil. Ar fi interesant să aflăm că peste câțiva ani vom avea combustibil în mașini din procesarea anghinării. Ce ziceți? Iar acum, pentru cei care nu doresc să gătească anghinarea și doresc să profite de minunăția ei, de culorile ei frumoase, dacă nu prepare anghinarea și o lasă să se înflorească, produce flori superbe, de un albastru măvuliu foarte plăcut, la fel cum vedeți în poză, trecând de la un verde argintiu. Este o culoare foarte interesantă și plăcut vizibilă la ochi. Pentru plantare, de asemenea, solicită soare destul de mult, pământ umed permanent. De obicei se păstrează planta cât de curată de alte ierburi care cresc necontrolate, la fel cum arată și în poză. Se plădește, cum se zice la noi, ceea ce bănuiesc că este benefic anghinării. Ce am aflat interesant este că în fiecare zi de 16 martie al anului se ține Ziua Națională a Anghinării în America. Ar fi interesant să se țină și la noi în România, doar că mai trebuie să învățăm să le cultivăm. Și acum, ca să închei cu ultima parte, și aceasta fiind alte moduri de a folosi anghinarea, iată câteva idei. Probabil mulți dintre voi ați auzit de ceai de anghinare. Se spune că este foarte bun, mai ales la digestie. Știam că mama mea câteodată îmi spunea că a avut ceai de anghinare. Nu știam ce este anghinare atunci. Astăzi am descoperit, să fiu sinceră, probabil că am fost nevoită pentru cercetarea mea. Ceaiul de anghinare se mai produce și în Vietnam, tot sub această formă ca și cum se folosește în România, iar în Mexic floarea este pusă în apă și consumată ca și ceai rece. Probabil tot un fel de ceai, doar că este rece, pentru zilele însorite de vară. În Italia există un vin, cum vedeți și în poză, este un vin din anghinare care este folosit la digestie. Totodată se consumă ca și un vin. Se spune că are puțin gust de bitter. Nu am gustat, nu știu ce gustare. Dacă unii dintre voi ați gustat acest vin, lăsați-mi un comentariu, ar fi frumos să descoperim ce gustare și cum se prezintă. Iar despre anghinare cam atât am avut să vă spun. Vă mulțumesc foarte frumos că m-ați ascultat. Sper că v-au plăcut informațiile mele despre anghinare, iar dacă doriți să aflați mai multe despre mai multe ingrediente, apăsați butonul de urmărire și cât de curând veți afla încă ceva nou despre o altă plantă. Nu uitați să stați sănătoși!